Salutare lume și bine v-am găsit la cum să faci jocul Hill Climb Racing 2 cu Hack. Știți așa, numele jocului, care al nostru este Hill Climb Racing 2, mod APK Power Games, orice joc, aproape. Aici nu ne dă de prima dată, dar dacă vă duceți mai jos și vedeți Hill Climb Racing 2 mod APK 1.1.3 și vă scrie aici mod Coin Gems și Unlock. Dar pe el vă uitați la poză dacă e el. Dați domnul la nou. Așteptați. Și vă dă acest link. Apăsați pe link. Apăsați pe acest link cu albastru și vă dă că se descarcă. După aceea, vedeți că s-a descărcat, intrați în descărcări. Vi dă aici. Apăsați pe el. Vi dați instalare și vi-l instalează. După aceea, intrați în joc. Eu l-am, nu mai instalez încă o dată. Așa. Făceam o cursă, nu știu ce. Hop. Și vă dă cu banii de la început. Nu vă speriați că tot merge jocul. Numai trebuie să vă cumpărați ce vă permiteți și să tot pune acolo. Dacă vă luați la început ceva cu 800, se pune 800 și tot așa, tot așa. Și acum jucăm un meci. Am multe mașini. Ui, la început la asta să fac. Da, vom juca cu motoreta. O și upgradăm. Uitați-vă, acum am 3.739.084. Dacă le iau pe ăsta, uitați-vă acolo că se... Și acum am 3.741.484. S-a mărit. Tot așa și se mărește la infinit. Acum eu vă pune stop, o upgradez eu la maxim și ne-am reîntors, le-am făcut pe toate la maxim și vedeți că s-au făcut cu Don't Start. Și ne ducem aici, scrie numele meu pentru că astea sunt replay-urile mele și trebuie să-mi bat scorul. Opa! Și vă juca numai o tură. Nu stau să mă joc, am vrut să vă arăt cum să fac hack-ul și după aceea cred că șterg. Sau poate mai țin. Urcă, bă, că nu știi să urci. Ce greu urcă față de aia mare. Pua, așa din urmă am trecut. Merg, mă. Brum. Și scuterul șmecher, dar se pune ca în poziții ciudate și își dă cu capul de pământ, singur. Și derapează. Aia șmecher la el. Dar mă joc cu scuterul, că nu-mi place. În rest mă joc cu aia mare, cu ATV-ul. Cu ăsta nu m-am jucat și cu mașina aia roșie. M-am jucat tură 2. Da, pe tableta mea. Pe telefonul lui un prieten. Deci l-am făcut și el cu hack. Dacă am văzut, l-am făcut de pe acel site, eu l-am învățat cu site-ul și cu el. Am avut niște prieteni care m-au învățat să fac Dream League Soccer. Și de la Dream League Soccer eu am dezvoltat și am ajuns la mai multe jocuri. Case opening.
Am mai făcut cu hack multe jocuri. Modern Combat, acum l-am fără hack. Și cred că astăzi filmez un videoclip. Îl filmez pe ăsta, îl încarc pe YouTube, fac unul de FIFA și unul de Modern Combat. De până acum toată seara. N-am ce face. Astăzi am avut timp, am avut musafir, am guguit câteva petarde, am o cutie de Piccolo. Mă știu pe ăsta, că de-abia o cam asta. Op, că am murit. Nu, ăsta am fost eu. Salutare lume!